Jav la drumul mare. Cai. Cai. Băgăm $20 și punem așa. Pe 2, pe 5, pe 5. No more bets. $10. Hai, cai. Pe 2 și pe 5. Hai, căluț. Hai. 2 și 5. 5 mere. 2 au rămas în urmă. Du-te 5, du-te 5. Eu și-o luat-o 5, mâncați-l și trupul tău. Dar vine 4. Mă înseamnă că vine 4. Unde e 4? Hai 5, mâncam ai. Mai are? 5. A luat. Cât a luat? Cotă de 3, a luat $15. Gase și trupul tău. Ăla-i caie, am luat. Mai cât am? Când am luat? Cât am? Cât am? Câștig 25? Mai pun $5. De ce să pun? Mamă, ce cote au ăștia. Da, dă-i. No more bets. Hai să vedem ce am pus. 3, 7 și 8. Așa-i? 3, 4, 7, 8. Da, dă-i caie. Hai căluț, hai căluț. 3, 7, 4, 8 am pus. 3, 7, 4, 8, toți în sus față. Hai, triule, că-au rămas în urmă. Hai, hai. Hai 3, hai 3, hai 3, hai 3 să mor tu. Cine vine? 8-ule? 8-ule cotă de 2, hai 3-ule, să mor tu 3. Yes! 4 ori 11, 40. Să-mi bag pula mea. Ăla-i caie. Ce bulan. Ce să plezi? Afară, $50. Nu, mai pui. E $4. Pe $4.50. Pe ce să fac? Pe 2, 2 și pe 6, 2. Atât. Și scoatem $50. Hai, e căcură. Am în casă și trupul tău. Hai, căluț. No more bets. Ce-mi place la Bellagio că se câștigă, brother. Ce-mi place la Bellagio. Hai, hai căluț. Ce-am pus? 2 și 6? Da, nu mai am. Unde mi 2? 2 2, 6. Da, nu iau nimic. Da, dacă vine 6-le ăla. Ai pus pe 5? Să nu zici că n-ai 6. Să nu zici că mai iau o dată. Tu ești prost la cap. Tu ești prost la cap. Iar am luat. Am mai luat $10. Bă, du-te în pula mea că așa ceva nu există. Iar am luat $10. Bă, cred că și-a se uită pe cameră și îmi dă cash out. Dă bani. Dă bani. Dă bani. Căluț. Căluț. Hai să vedem câtă ce faci. Ce ai pus? 1, 3, 1, 3 și 5 și 8 Și eu. Hai să ia și 8-ule, îți dă $50. No more bets. Hai căluț.
Hai 8 lei. Bun, e foarte să. 8 lei de bani. Ce mai ai? 3, 4? Îi dă 7 cu 7 4. lei, hai 7 lei. Ce cătoare mare, așa-i? 8. La 2. La 2. Uzi, bă. 1 cu 2. Nimic. Ba, ai pus $1. Hai la $5. Da, piciorul. Da, ce mai? Da, ăla-i tare. 5 din 20. Oh. Aia afacere.